dragi prieteni, bine v-am regăsit la Verde în față cu Grigore Cartianu. Suntem în preajma Crăciunului. Sigur, emisiunea o să mai revedeți și în perioada asta și spre anul nou. O să o tot vedeți, pentru că e bine să o vadă cât mai multă lume. Mai luăm și noi o pauză după aceea și nu mai facem în direct până după anul nou. Ne revedem în ianuarie. Sper să fim sănătoși, să putem face mai departe. Dragi prieteni, o emisiune astăzi așa, în care Moș Crăciun e în studio. Moș Crăciun plutește în aer, în decoruri, peste tot pe aici. E numai Moș Crăciun. Și la un moment dat o să vezi un cadru mai larg și cadrul ăsta, iată-l pe Moș Crăciun și iată-l și pe mesager, iată-l pe renul Răzvan Cornățeanu. Sau Bună seara, Grigore. Ai venit cu caleașca? Telespectatori, am venit cu caleașca, da. De unde? Din Laponia? Uite, ne pregătim de momentele mai liniștite ale anului, că deja ne-am zbuciumat destul. Dar ne mai zbuciumăm și 2021. Asta. Ne mai zbuciumăm și seara asta, dar încercăm să facem haz de necaz, ca să zic așa. De-aia spunem din Laponia, vii tu, mai e zăpadă în Laponia, că am auzit că încălzirea globală a dezghețat Laponia. Nu știu cum e în Laponia, dar știu ce se întâmplă de jur împrejur, așa. Mi-a atras atenție o chestie interesantă, mi se pare că am menționat-o și data trecută, cu președintele Franței, care îl face clovn pe primul ministru al Marii Britanii. Zice, domne, păcat de țară, pe Boris Johnson, păcat de țară asta că e condusă de un clown, domne. Dar nu are dreptate? Bineînțeles că are dreptate, da. Să se ajungă la un asemenea dialog sau, în sfârșit, asemenea cuvinte la nivelul ăla, Boris Johnson își joacă. De altfel, noi am discutat aici că Marea Britanie a jucat rolul în anul 2021, dacă e să facem un bilanț, așa, să ducem către final de an. Dăm și premii dacă vrem. A jucat rolul de super spreader la nivel european. Deci tot ce a intrat nouă tulpină de COVID în Europa a intrat prin Marea Britanie în principal. Dar știi că la început a venit în Italia, în Lombardia, în special. Nu, asta se întâmpla, le încurci 2020 cu 2021. Aia a fost în martie 2020. Dar tu vorbești de 2020. Eu vorbesc de 2021, că ăsta se termină acum. Da. 2020 aproape că am uitat. Și toate aceste tulpini au intrat în Europa prin Marea Britanie. Ieri, Grigore, sau astăzi, au raportat 90.000 de cazuri într-o zi. Bun, la țară de 80 de milioane aproape. Nu, Grigore, este record absolut și pentru ei de când a început pandemia. Deci nu are legătură cu populația lor. Bun. Deci noi am avut până acum... La raport cu România, ziceam așa. Nu poți să dai în raport cu ei. E mult mai simplu. Ei cu ei înșiși. Deci au 90.000 de cazuri și record absolut. Bine, de când a început. Deci au spus clar că Omicronul se transmite mult mai rapid, dar e mai puțin periculos. Da, Grigore, eu pot să înțeleg treaba asta și probabil că ar trebui ca domnul Rafila și alții să bage bine la cap ce ne așteaptă. Da, bine. Și nu vor băga la cap. Și nu vor băga la cap. Fac nimic. Dar eu altceva vreau să subliniez aici. Modul în care, în continuu, aceste lucruri prind nepregătiți. Cum e posibil la 2 ani de zile tu să mai ai șocuri, zice, record, cum record, frate? Că tu știi ce se întâmplă. Bun, infectarea se poate întâmpla, important este să n-ai morți, să n-ai grav, bolnav, nu știu ce, atunci iei măsuri. Infectarea se poate întâmpla, că uite, se răspândește, nu poți să opri societatea. Infectarea se poate reduce și limita dacă iei măsurile la timp. Dar ce măsuri sunt mai? Numai de izolare? De izolare, ei au relaxat la greu, barurile în Anglia sunt pline, stadioanele sunt stadioane, nu știu ce, englezii se duc și cântă și în baruri. Păi normal că Omicron dansează pe acolo. Când behăiarul și Omicron. Da. Bun. Dar spun ceva acum, și la noi acum e relaxare, s-a dat drumul la stadioane, e adevărat că intrăm în vacanță și e adevărat că la noi tribunele sunt mai mult goale, ca puțini spectatori pe la noi, nu prea vine lumea la meciuri. Așa. Sunt mai mult goale și sunt 80% din stadion este închis, ca să vorbeam și data trecută, să nu facă ăștia curățenie prea mult și înghesuie într-o... Da, deci e ca și cum un sector e plin. Da? Deci... În loc să răspundească peste tot. Da. Bun. Răzvan,
Dragi prieteni, Răzvan a venit cu decorurile astea, el a venit cu cizmulițele astea de Moș Crăciun. Dacă vrem să simțim așa că se termină, că vine Moș Crăciun, că vine așa, am zis să o facem și vizual. Crăciunului, iată-l aici pe Moș, să știți că este extensibil, picioarele lui pot deveni mai scurte, mai înalte, e un Moș modern, să spunem așa, made in China, probabil, așa. Dacă nu vine vaporul din China, avem probleme cu Moș Crăciun, că în Laponia mă rog, are el renii lui acolo, dar nu poate ajunge că e peste tot. Ne trebuie multiplicat de manufactura chinezească. Bun, unde, mă rog, sunt comuniști acolo, dar fac bani pe seama noastră. În loc să fabricăm noi asta, europenii și americanii. Răzvan, sunt multe subiecte interesante, aș vrea să le abordăm. Sigur că nu, în spiritul hazliu mai degrabă, dar o să ne mai și învârtoșem câte un pic. Da. De exemplu, eu ți-aș propune aproape ți-e greu să faci haz de necaz când vezi ceea ce se întâmplă mai multe de necaz în afară. Uite, să-ți dau un exemplu. Dă-mi un exemplu. Zice, clinica unde s-a tratat Petrică Mățu Stoian a dat în judecată DSP Caraș-Severin și dau tot felul de declarații de genul pe noi ne-au terminat, au distrus proiectul. Clinica respectivă, în orice țară normală, ar fi dat foarte multe explicații povestea aia cu camera hiperbarică. Numai în România, un tupeu mizerabil caracteristic unor persoane de genul ăsta vin și spun, nu domne, că nu din cauza tratamentului la camera hiperbarică i s-a întâmplat ce i s-a întâmplat. Deși toată lumea spune contrariu. Știi cum trebuie să vină o anchetă oficială să dea un răspuns? Păi nu, oficial a fost că tratamentul respectiv i-a făcut rău și l-a adus mai aproape de mormânt. Da? Deci nu e speculație. Dar ei se duc și dau în judecată DSP Caraș-Severin. Dom'le, oricine are dreptul să dea în judecată. Vedem ce obțin acolo. Dacă au dreptate, vor obține. Dacă nu, coada între picioare, ca să zic așa. E adevărat că ei acum s-au dus în cap. Dar s-au dus în cap probabil și pentru că nu erau pregătiți să facă o treabă serioasă. Dar altceva, mi se pare mie, pe final de an am avut într-o zi trei cazuri spectaculoase. Pe final de an așa. Cazul Șoșoacă, cazul Florin Roman. Speram să nu ajungem la doamna Șoșoacă. Prea mișto. Cazul Florin Roman. Băi, și avem și cazul Danileț, ce a făcut CSM-ul, mă înțelegi? Ăsta trei aș vrea să trecem prin ele un pic așa. Bă, cel mai spumos este și Șoșoacă. Pentru că acolo avem, cum zic, Balamuc în direct. Adică e ca și cum ai face o televiziune și zici, Balamuc TV, aici sunt Napoleon, Ștefan cel Mare, Vlad Țepeș, toți la un loc. Toți se numesc Șoșoacă. Așa. Păi ce vrei să spui povestea asta? Că-s două lucruri aici. Unii, majoritatea, bineînțeles, oameni care zic, bă, femeia asta nu-i sănătoasă la cap și ne face... Eu speram să discutăm de Adrian Năstase. Da, ok, hai să discutăm de dacă vrei discutăm despre femei discutăm. Bun. Așa. Am început cu un bărbat, cu Șoșoacă. Bun. Apropo de asta, Grigore, serios vorbesc și stimați telespectatori, luați-o ca pe treabă serioasă. Ce spun acum, eu cred că doamna Șoșoacă face un incredibil deserviciu femeilor în general. Idei de femeie, de feminitate. Da, adică fragilitate, sensibilitate, grație, nevoia de protecție, în sfârșit pot vorbi până mâine despre anumite lucruri care au definit așa. Sensibilitate, bun simț. Doamnă Șoșoacă, știi că îi alimentează pe misoginii, Grigore. Că vin ăia și spun, uite bă ce a ajuns femeia în ziua de azi. Lasă că avem alte femei care, de Maia Sandu, Chioveși, care ne arată că sunt și femei de mare ispravă. Judecătoarele aia care au condamnat pe Dragnea sau pe Voiculescu erau femei, majoritatea. Deci ce mi-a plăcut în povestea cu Șoșoacă? Mi-a plăcut faptul că bărbatul s-a mușcat-o pe aia de mână. De mână, și nu se vorbește suficient de asta. Nu s-o muști. Silvestru.
Silvestru șopăia. Silvestru îl cheamă, nu? Silvestru, da. Silvestru, că am văzut că îi ziceau și Silviu. Da, Silviu. Îl cheamă Dumitru Silvestru. Noi nu ne permitem, noi îți spunem Silvestru. Silvestru, da. Nu vrei un oșcior? Un os năros? Da. O chestie de așa... De la friptura de Paște, da? Deci de Crăciun, de Anul Nou, de la porcul care îl tăiem, da? Să te văd cu... Bă, nu ți-e mă puțin rușine să o muși de mână? Cum să muși, mă, de mână? Dar de ce vrei să o muște? De ce vrei să o muște? Nu știu, Silvestru șopăia pe macaronare. Așa. Dar fii atent că Silvestru a mai făcut ceva, că a venit polițiștii, a dat unul de perete, l-a luat pe unul de centură, ia cu tare. Deci dacă doamna Șoșoacă e femeia în acea familie, domnul Silvestru, l-am văzut și eu acum, e femeiul. Domne, da. Deci, asta e familie. E ceva, da. Dar fii atent, sunt două curente în România. Oamenii cu mintea în cap, zic, domnule, Șoșoacă nu doar că ne făcea de râs la noi în țară, așa, în ciorba noastră. Bă, acum ne știe Europa și ne știe lumea, că imaginează au dus și prin America. Dar nu din cauza lui Șoșoacă. Dar din cauza cui? No, din cauza poliției. Ne știe Europa. Că de ce i-a ținut pe ea la... Poliția s-a comportat Șoșoacă pleacă. Și nu pleacă de la Șoșoacă. Că oameni cu deviați. Le-a zis Silvestru că aruncă pe geam. Deci, oameni cu asemenea deviații care sună la poliție și spun, domne, mi-au furat din... Nu ți-e rușine cu coană, că doamnă nu ești. Nu ți-e puțin rușine să-i chem pe oamenii acolo, le-a trimis SMS, le-a trimis SMS cu adresa. Da. Și vine polițistul și spune, dom'le, mi-au pătruns în... Uite cu un SMS cum puteai să pătrunzi când îți trimite adresa, da? Și atenție, la mine acasă, nu mai 3 minute, dacă o asemenea discuție cu un polițist sănătos la cap și vertical se termină în 20 de secunde. Polițist de 2 lei, mă. Deci, nu v-ar fi rușine să ne faceți de râs în întreaga Europa, să-i țineți pe aia, trebuia să-i puneți cătușe lui Silvestru și doamnei Șoșoacă în secunda 2. La Șoșoacă n-au voie, că are imunitate. Ai imunitate, adică poate să te împuște? În cazul de pericol iminent... Păi cum era pericol iminent? Îi sechestrase. Atenție, percheziție de orice fel. Lasă-mă percheziție. Îi sechestrase ținere, n-ai voie să faci ținere. De exemplu, n-ai voie să faci ținere decât cu ridicarea imunității. Încă o dată. Deci, mie poate să-mi vorbească cineva de senatoare, este o insultă, doamna Șoșoacă, este o insultă, doamna, pentru Senat. În Senatul României au fost tot felul de specimene de-a lungul timpului. Asta întreceți orice fel de măsură. Și mi-e groază să mă gândesc că cineva vă simpatizează și vă votează. Sechestrarea de persoane, ea a sechestrat o echipă a RAI. Și că a închis și ușa cu cheia. Da. Așa. A închis ușa cu cheia. Deci explică-mi. A dat drumul la ușă să venit ăla. De ce a intrat polițistul acolo și nu a arestat-o pe doamna Șoșoacă atâta vreme cât ei sechestrase pe ea? Își putea da seama în 5 minute. Ce imunitate are la sechestru? Nu, au fi zis, nu i-am sechestrat, au stat ei de bunăvoie. Cum? Că era foarte clar. Toată lumea spunea același lucru. Îi spunea Șoșoacă? Ba mai există înregistrări. După aia vedeai... Și de ce nu au arestat-o? Măcar după 5 ore sau a doua zi. Da, de ce nu au arestat-o? Da, sequestrare de persoane. Cum, doamna Șoșoacă, dumneavoastră credeți că dacă vă plimbați pe acolo prin Parlament cu mirosurile dumneavoastră și gura aia mare și glasul ăla îngrozitor... Nu știu dacă mirosul, nu avem dovezi de mirosuri și asta. Mirosul gândirii. Deci mie această femeie, gândire Grigore, îmi face silă. Și mie. Îmi produce silă, înțelegi? Și atunci asociez sila cu mirosul, o imagine dezgustătoare și așa mai departe. De-aia, nu pentru că am mirosit-o vreodată pe doamna. Deci, cum poți să te duci să sechestrezi pe cineva și pe urmă să ai tupeu să mai spui, domnule, mi-au furat din... Poate mi-au furat, dar pe nu, la început plecați de aici. Plecăm dacă zici. Așa. Stați, nu plecați voi când vreți voi. Și a dus și a încuiat ușa cu cheia. De ce n-au arestat-o, Grigore? Că de la asta plecase discuția. De ce în momentul în care au avut mica dovadă polițiștii, de ce nu au arestat-o?
E dosar de sequestrare. Și pe ea și pe Silvestru. Silvestru s-a fost violent față de toți, știi? Silvestru am înțeles că acum răspunde pentru împingerea, bruscarea unuia dintre polițiști. Asta e, cum se spune, zi la polițiști. În fine, e o faptă penală când îl îmbrâncești sau îl lovești un polițist. Așa. Avem aici, dacă uităm la termen cum se numește, juridic, dar iată, Șoșoacă până să ajungă la episodul ăsta a avut 10 de încălcări de lege de natură penală. Cel mai grav are dosar acolo, e adevărat, când s-a dus la un spital, nu la un spital, la un punct de vaccinare dintr-o comună din județul Iași, că ea e aleasă, e senatoare de Iași, știi? Deși, mă rog, acolo au pus-o pe listă. Așa. Și sunt imagini că ea e și fraiere, că ea, sau proastă, nu știu cum să zic. N-am voie, că noi proastă, că CNA-ul se uite pe noi. Și atunci, se duce acolo, ea își dă imaginile astea, câte o oră, 2 de filmare, și arată cum oprește procesul de vaccinare în forță, intimidându-i pe oameni, zic, plecați de aici, că muriți, vă crezi solzi, vai de capul vostru, o să muriți, rămâi infertilă, către o bătrânică de 70 de ani. Așa. Zice, cu tare, bă, a oprit vaccinarea, s-au speriat doctorii și asistentele de acolo și au oprit procesul de vaccinare. Și a zis, i-a strigat așa, opriți vaccinarea! Opriți vaccinarea! Sigur e faptă penală. Numai că fapta asta penală se va încheta peste 5 ani, se va judeca peste 20 și se va prescrie. Adică n-am nicio dovadă că ăștia fac o judecată rapidă, mă înțelegi? După aia, toate alea, fără mască, prin Parlament, toate nebunile. Da, dar de ce ne pierdem vremea cu doamna Șoșoacă? Doamna Șoșoacă este... Ea ne vorbește statul român. Statul român care nu aplică, frate, legea. Nu reprezintă pe nimeni. Băi, o rușine, mă. Mie mi-e groază că poliția română a venit acolo și în loc să rezolve sau să amelioreze situația, mai mult a complicat-o. De acord. Da? Dar Deci uite ce spune jurnalista română, ai citit ce a scris pe Facebook? Da, și dat pe ziariștii.com, e foarte bună mărturia ei. Poveste și scrisă românește, cu o limbă română formidabilă. Adică, deci Delia Marinescu, da, jurnalistă, este cea care a jucat rolul de fixer. Da? Fixer, ca adică să le spunem și telespectatorilor. Omul care face legătura. El e omul care face legătura, care a aranjat întâlnirea. Pentru că vin zeci de afară, nu știu de unde. Ea avea pe SMS adresa trimisă de doamna Șoșoacă. Uite, scrie aici, strada Turda, ... îmi scrie senatoarea pe SMS adresa completă. Deci dacă a venit polițistul la ușă și ăștia spun, domnule, ne-a sequestrat. Doamna Șoșoacă spune, nu, domnule, au intrat peste mine aici, așa. Păi uite, domnule, că dânsa ne-a trimis adresa. Cum adică, cum știam noi să venim aici? Și vă dau toată comunicarea pe care am avut-o. În plus de asta, Grigore, unde s-a mai pomenit ca o echipa unei televiziuni de prestigiu din lume să intre peste un om în casă și să-i... senator. N-a făcut niciodată. Nu există așa ceva, nu există niciun caz. Asta e o mincinoasă patologică. Eu m-am confruntat cu ea în emisiune. Lasă că este mincinoasă, dar eu stau să mă întreb ce a fost în mintea milițianului. Da. Nu, Grigore, sunt pensionari la 40 de ani, Grigore. N-au decât avantaje și tupeu și salarii și aroganță și așa mai departe. Nu generalizăm. Dar nu e vorba de generalizat aici. Am întâlnit polițiști de ispravă. Ai întâlnit polițiști de ispravă, dar tot la 40 de ani se pensionează. Nu toți. 55 e limita lor. Arată-mi unul de 50 de ani. 55 este... Nu, arată-mi unul de 50 de ani, că nu găsești. Sunt, cum să nu găsești? Unde îi găsești? Pe stradă sau la birou sau Grigore, pe stradă, te rog frumos, uite-te. Ăștia sunt cazuri de excepție cu 40 ceva de ani. Nu e, Grigore, e regula. La 50 de ani sunt toți plecați la pensie. Nu. Uite, dar hai să facem așa, data viitoare dăm o poză cu unul care seamănă de om de 50 de ani. Dar majoritatea stau până la 50 ceva de ani. Nu e adevărat. Nu stau până la 65 de ani ca noi, ca o lege, dar și legea trebuie schimbată. Nici aia nu e în regulă să pleci cu 15 ani. Adică de ce să muncească un jurnalist care până la urmă se expune? Uite, dovadă! Se expune, da? Mult mai mulți ziariști decât polițiști. Exact, așa. În țările astea normale, în Europa, de exemplu, da? Și Europa. Și ziaristul lucrează până la 65 de ani
Și cu pensie mică. Și cu pensie mică. Și cu pensie cât a cotizat. Cât a cotizat. Mică, mare, cât a cotizat. Da, așa. Și polițistul are specială. Polițistul are specială și la 40 ceva de ani. Hai să la 50 de ani, la 55. La 55 cum e legea, tot nu e în regulă cu 10 ani mai devreme. Dacă ești mai devreme, iei pensie mai mică, asta ar fi ideea, știi? Cotizezi mai puțin, iei pensie mai mulți ani de zile, că la 55 până la 65 tu mai mănânci 10 ani pensie. Să o cotești, ok, dacă vezi cu 2 lei ești la 55. Dar statul român a investit în tine ca să stai să muncești cât poți munci până la 65 de ani și tu măcar. Știi? În fine, asta e altă poveste. Bă, statul ăsta e Doamna Șoșoacă ne întâmpină cu un zâmbet larg și farfuriuțe cu covrigei și alune. Polițistul ăla trebuia să vadă farfuriuțele cu covrigei și alune. Cum adică a intrat cineva peste tine și tu i-ai adus farfuriuțe cu covrigei și alune? Da. Păi, noaptea minții, de ce? E un jaf, le dau covrigei și alune. Să-i îmbunez. Pe pereți, steagul României, steagul dacilor și un colaj cu fotografii cu senatoare. Adică, bineînțeles, despre mine, da? Așa. Deci, boala, da. Bă, steagul dacilor. Daci, mă, draci. Auzi, paranteză. La apariții televizate, la RTV, care o apără, Doamne, ce fac, ce conspirație mondială împotriva lui Joșoacă. Da. Și aia trimis și lui Satana. Nu numai ea. Da. Fii atent. Și ea povestea acolo, zicea așa, bă, cât de ticăloasă e, bă, e urâtă specie. Carne stricată, ca zic. Și ce povestea, zice, Dom'le, și ăla, cât a ieșit aia, că știi, la un moment dat vine un prieten al lor, au mai chemat un prieten. Și atunci a deschis ușa să intre ăla și atunci a ieșit ziarista. Da. Speriat a ieșit. Dar urma să-i alți, Sârbu și cu Turcu. Da. Echipă. Și Românca. Și Delia. Așa, toți trei au rămas acolo. Ce spunem asta la televizor? Doamne, ce sequestrat! Că au stat acolo, s-au dus la bucătărie, mi-au mâncat toate ouăle, mi-au mâncat ăla Sârbu ce era, că era foame, că mi-a mâncat salata. Bă, ce mizerie, mă! Nu. Deci nu-ți dai seama. Ea asimila omul ticălos care i-a intrat în casă cu faptul că i-a predat bucătăria și frigiderul. Da, ce să facă un obez, un gras de 100 de kg cât avea? La fel, atenție, că sunt și obezi grași de bună calitate și care da, și ea e de bună calitate, i-a predat frigiderul. Deci nu judecăm oameni după aspectul fizic. Cum să nu judecăm? Nu judecăm, nu avem voie. Prin lege nu avem voie. Răzvan, te pui să plătești amendă. Vii cu bani de acasă. Așa, bun. Așa. Ideea eu fac doar observația că doamna Șoșoacă era disperată că i s-a mâncat mâncarea. Da. Deci nu, ce fac eu până mâine? Eu dacă găsesc un om în casă, mă gândesc cum naiba să-l scot afară mai repede și să, bă, deci dacă mi-a furat televizorul, nu frigiderul. Dom'le, mi-a plătit. Și ce? Mi-a mâncat o tonă de mâncare. Ce fac eu până mâine dimineață? Fără atâta mâncare. În fine, trebuie să facem și mișto de asemenea oameni, dar să știi că... Da, a făcut viața mișto suficient de doamna Șoșoacă. Râd toată Italia și râde Italia de ea. Nu numai Italia, am văzut știrile din presa internațională. S-a dus peste este cumplit. Da. Senatoare antivaccinistă. Oricum ideea de antivaccinist e privită așa că, știi, bă, dar zice, să uită la ea acolo și zice, băi, asta e Senatul României, mă. Auzi, știi că Sputnik a anunțat-o recent a zis că e femeia anului și pentru că a anunțat ea că va candida la președinția României și va câștiga ca Iliescu 90, cu 80 ceva la sută. Adică Sputnik-ul, eu am și scris aici în zi și am spus, dom'le, Rusia are oficial candidat la președinția României și o asumă pe Șoșoacă Rusia, mă înțelegi? Hai cu Șoșoacă, mă înțelegi? Bă, asta e Rusia, mă, atâta ne poate produce, mă. Ne-aruncă huiduma asta să ne facă de râs în toată lumea, oamenii să moară nevaccinați, să ne facă de râs și cu italienii și cu ziaiștii și cu asta, nu știu ce. Bă, n-au venit, mă, de la un site din Vaslui. Au venit de la Rai 1, mă. Deci mi-a plăcut ce a scris... de stat a guvernului italian. Ce a scris Eugenii Stodor pe Hot News. Și citesc doar un fragment. Zice, ce a făcut poliția română? Au urmat ordinele Dianei Șoșoacă. Da. Polițiștii, slugile lui Șoșoacă, senator, polițiștii i-au controlat pe hoți, pipăit, pe hoți, pe ziariști. În ghilimele hoți. Puși să scrie, să rescrie. I-au luat la întrebări. Bun, da, 8 ore? Echipa de jurnaliști, de hoți, nu a fost eliberată pentru că
nu a fost eliberată pentru că a intervenit un prim-ministru, ministrul de interne, șeful poliției, șeful secției. Nu! A intervenit dita mai consulul Italiei. Bre, suntem nebuni? Deci... A spus femeia asta, ziarista italiană, care e o ziaristă importantă, zice, am făcut reportaje în Siria și în Afganistan. Și n-am pățit așa ceva. Asta. Băi, asta șoșoacă e peste Afganistan și peste Siria, mă înțelegi? Terorista asta. Eu continui să cred că e fugă după schemă discuția despre șoșoacă și ceea ce mă îngrozește este ce a făcut poliția română. Asta e una, da. Mi se pare, aici mi se pare atât că poate, trebuia să vină, că n-au vrut până n-a venit consulul, că trebuia să vină un interpret și nu știu ce. Domne, nu-i ții pe aia 8 ore acolo. E foarte limpede, e foarte clar. N-aveați decât să organizați pentru a doua zi. Trebuia lămurită povestea pe loc și trebuiau luate măsuri pe loc. Nu să-i... Auzi, 8 ore e ziua de lucru a unui milițian. Da, 8 ore, exact. Stau eu 8 ore, stai și tu cu mine 8 ore. Milițienii aia, viitori pensionari tineri, erau în timpul serviciului. Îți dai seama că până au plecat jurnaliștii, ăia s-au dus acasă înaintea jurnaliștilor. Da, că mai aveau și vreo oră, vezi să mai înainte. Au plecat, auzi, poate au avut schimbul. Au venit schimbul, da, și ce băi, că am lăsat unii care îi bănuim. Ți predau, vezi că sunt suspectați că au furat. Nu, au mâncat ce era în frigiderul doamnei Șoșoacă. Au mâncat și, păi și au mâncat mult, păi era o tonă de mâncare acolo. Era micul dejun al doamnei Șoșoacă. O tonă de mâncare. Deci, băi, o rușine. Băi, fac și eu acum. O rușine, băi. Da. În fine, să vedem acum ce anchetă va ieși. Zice, Eugen Istodor zice, nu mă miră că Șoșoacă bărbat, Silvestru, a pus mâna pe italiancă și a mușcat ca din pizza. Bună. Bă, auzi, băi, dar italienii ce zice, bă, a fost în țara lui Dracula. Se confirmă, bă! Se confirmă, te mușcă ăia pe acolo, te mușcă! Băi, Dracula, mă! Mă înțelegi? Nu, deci, din punctul meu de vedere, lucrurile sunt foarte simple. Ministrul de interne, afară, șeful poliției române, afară. Eu îți spun punctul meu de vedere. Ministrul de interne nu-i de acord cu lucrurile astea. Bine, ministrul de interne nu-i de acord. Deci ministrul de interne afară, șeful poliției afară, șeful secției respective afară și toți agenții care au contribuit într-un fel sau altul, fie și prin pasivitate, pe stradă a circulație până la 60 de ani. 65 de ani. La lași păgi. Da? La lași păgi. Odată cu... Da, la lași păgi. Odată cu ziariștii care își riscă viața și sunt mușcați de mână de domnul Silvestru. Da. Bă, atunci se iasă la pensie. Deci Silvestru este Dracula întruchipat, reîncarnat. Asta e situația acest Silvestru, dragi prieteni. Am mai dat pe ziariștii.com, mai țineți minte materiale cu el când zicea el, ca să ții sonul lui Șoșoacă, mai scoate și el o vorbă pe lângă ea când se neacă ea de atâta vorbit. Da, vorbește el. Vorbește ea o oră și vorbește doar mușcă. Deci vorbește ea o oră și la un moment dat reportul la 7-a încercare, dar spui ceva. Și până apucă să vorbească chiar Șoșoacă, spune și el 3 cuvinte. Spune, vaccinul este un ser, nu e un vaccin, te omoară. Deci în mintea lui, vaccinul, așa a spus și el. Așa. Deci asta e o familie, băi, o familie de cea mai rușinoasă familie din istoria României. Ceaușești au fost mici copii ca idee așa, bă. Deci aproape că îți vine, ne produce un sentiment de vinovăție că am criticat-o atât pe Viorica Dăncilă. Ai, mă, era de bun simț. Viorica Dăncilă avea bun simț pe lângă femeia asta. Ai, mă, ce naiba, mă, chiar așa. Mergea pe la Parlamentul European să minte pe acolo că... Așa, da, în fine. Dragi prieteni, dacă credeți că nu se poate mai rău decât Dăncilă și decât ce a fost în trecut, aveți familia Șoșoacă în acest moment. Dacă dumneavoastră vreți să aveți pe conștiință țara asta, dați-i voturi mai departe. Dați-i voturi. Că se hrănește, știți, îi trebuie multe voturi, îi trebuie, așa cum îi trebuie hamburgerul de un quintal, hamburgerul și frigiderul de 3 tone, i-au mâncat ăia sârbu și cu turcu, așa. Îi trebuie și voturi, multe, tone de voturi, că altfel nu se simte bine. Trebuie să mănânce și Silvestru, să mănâncă și gura lui. Să aibă putere când mușcă Silvestru. Că dacă nu-i dați mâncare lui Silvestru, nu-l hrăniți voi, popor român, o să muște aici străini când vin. Doamne ferește, ne mușcă și pe noi. Așa. Am depășit subiectul Șoșoacă. Am depășit, atâta vreau să spun. Foarte grav. Mi-e silă de doamna Șoșoacă, mi-e groază de poliția română. Deci, efectiv, mi-e groază. Cel puțin de ce aia care au fost acolo. Avem
angajați pe banii poporului și a țării ăsteia în poliția română. Exponentul... Și-au dat încă o dată măsura profesionalismului. Bă, dacă auzi, Răzvan, în orice instituție sunt și mai deșești și mai proști. Hai, bă, dacă trimiteau cum îi nimerim noi, nu doar pe proști? Păi asta spun, bă, de ce ați nici mai deștepți? Că e o treabă cu senator, cu ziariști străini. Bă, la secția aia, sau în tot București, nu găseați 3 polițiști de ispravă de care să fii mândru. Bă, au cea de excelentă ăștia, bravo, nu știu ce. Sau de ăștia aveți nevoie, de mototorii ăștia. Așa. În fine. Cursul de probabilități ne indică faptul că există o mare probabilitate ca secția respectivă să fie îndesată de asemenea polițiști. Da, probabil, da. În fine, să trecem mai departe. Danileț, să mai spun o idee. Exponentul miliției române în Parlament este Coarnă, Dumitru Coarnă. Uitați-vă la ăla. Ăla așa cu e antivaccinist prin Parlament și zice, dacă murim de asir, dacă ne cresc trei nu știu ce, dacă ne cresc solzi pe la ceafă și cu tare. Adică asta e mintea lui și cel mai vocal PSD-ist e acest Coarnă, o rușine. Pensie specială la 42 de ani sau nu știu cât, așa, pensie babană specială, acum ia și o mega leafă de parlamentar. Ai zis că sunt peste 50 de ani, sunt în funcție. Coarnă e în capitolul excepții. Da. Nu, tocmai, o să vezi că excepția sunt ăilalți. Da, nu, trebuie să aprobe doar special, nu prea... Merg până la 50 de ani, merg. Atenție, înainte 55 de ani, că prevede legea, într-adevăr, pe la 52, pe la 53, pe la 51, dar ăștia cu 40 și sunt mai puțini ăștia. Ăștia trebuie să aibă și niște pile, să fie niște... Deci eu te rog frumos, prima oară când vezi unul care seamănă cu un bărbat de peste 50 de ani, să mi-l fotografie și mie. La birouri ăștia, că nu mai pot alerga după hoți. Sunt la birouri. Au fost promovați pe timp, știi? Și-au făcut stagiu în stradă, și-au făcut plinul. Bun. În ultimul an, eu n-am văzut unul. Indiferent că am intrat în secție de poliție, în contact cu polițiștii, pe stradă, oriunde. Pentru că polițiștii mai în vârstă au emigrat. Știi, am același sentiment, îl aveam în Livingstone, în orașul Livingstone din Africa, la un moment dat, Zambia, plimbându-mă pe stradă, încercam să-mi aduc aminte, plimbându-mă pe stradă, mi-am dat seama că e ceva în neregulă. Și după, mă întâlneam cu sute, mii de oameni, erau aglomerate. La un moment dat mi-a căzut fisa ce era în neregulă. Nu văzusem în zilele respective un om cu părul alb. Unul! Și m-am oprit și m-am dus imediat și am întrebat, unde vă sunt bătrânii? Și am aflat adevăr. Zice, domne, la noi speranța de viață aici e la 42 de ani. 42 de ani de speranța de viață. Păi de ce? Păi de ce, zice? SIDA special. Pentru că procentul de infectare cu SIDA e de 50%. Da, așa e. SIDA e omoară. Grigore, 50%! Așa e, omor la 35. 50% în Livingstone, în Zambia, 50% procentul de infectare. N-am văzut un om cu părul alb. Așa este, da. Da, numai același sentiment îl am cu polițiștii. N-am văzut un polițist cu părul alb. Numai la țara vecină Zimbabwe, Robert Mugabe, prietenul Ceaușescu, care a fost alungat acum 2-3 ani de armată, la vreo 93 de ani. S-a dus la 93 și era vioi. S-a dus, nu știu, s-a refugiat la alt dictator, că îl haleau ăștia acolo. A fost o mică revoluție, luptători de stat armatei. Bun, Răzvan, dacă Șoșoacă ne-a făcut de râs pe tot globul și ne-a oripilat pur și simplu, ce specie murdară, în schimb, ceva foarte, foarte, foarte grav s-a întâmplat la CSM, Consiliul Superior al Magistraturii. Dom'le, acolo, din 9 aici, la secția judecători a CSM, 5, adică o majoritate la limită, au votat pentru excluderea din magistratura judecătorului Cristi Danileț, un simbol al protestelor sau al mișcărilor pentru reformarea justiției, să nu mai fie potizată, să nu mai fie, în fine, așa. Cristi Danileț a fost exclus. De ce? Pentru că a postat pe niște rețele sociale, pe contul său, a postat 2 sau 3 filmulețe în care fie face niște mișcări de karate așa, niște mișcări ca un sport, cum de face o gimnastică, așa, fie tunde gardul viu al grădinii sale, cu o foarfecă dați de gardul viu, fie
e într-o piscină, nu-i piscina lui, în altă piscină, curăță piscina. Ăsta 3 filmări și ăștia au spus, în frunte cu Bogdan Mateescu, președintele CSM, ăștia au spus că aduce atingere imaginii justiției, pune justiția într-o postură dificilă, că ce părere își fac oamenii să vadă un judecător că în timpul liber face mișcări de karate. Asta m-a îngrozit, Răzvan. Asta nici nu Ceaușescu să întâmplă treaba asta. Deci atenție, nu i-au reproșat că are probleme profesionale, că nu e judecător bun, că nu știu ce. Nu i-au reproșat că a avut păreri despre justiție. Domnule ministrul justiției sau nu știu ce și tare. Tu e asta. Îți dai seama că te pot da afară din magistratură pentru orice? Dacă vor ăștia? Sigur, la alta curte se va infirma garantat. Pot să pun pariu că în alta curte va infirma decizia și va vedea omul de magistratura lui mai departe. Dacă E sigur? Dacă nu înseamnă că a aplicat toată justiția. În alta curte înseamnă că a aplicat toată. Eu ți-am mai atras atenția și cu prilejul altor emisiuni că ceea ce se întâmplă în justiție, avem semnale de alarmă în ultimii 2 ani, unul după altul. Da. Unul după altul, da? Și mi-aduc aminte că discutam tot aici povestea cu Robert Pentec, cu avocatul eliberat din Robert Roșu. Roșu, scuză-mă, nu Pentec. Robert Roșu, avocatul eliberat din pușcărie. Acum pe cale extraordinară. Pe care extraordinară. Adică, băi, facem 5 ani de procese, facem prostii și după aceea, după ce îl lăsăm pe om să putrezească acolo 1 an, 2, pe cale extraordinară admitem. O să discutăm imediat de Adrian Năstase. Aceeași notă. Și Tăricianu. Aceeași notă. Justiția română e în genunchi acum, e moarte. Stați un pic. Dar Răzvan, pornind de la cazul Danileț, li s-a urcat la cap când toată lumea reducea salariile, judecătorii, noi nu. Când toată lumea făcea sacrificii, judecătorii, noi nu. Când toată lumea, ei tot timpul sunt ăia speciali. Nu merge așa. Dar spun ceva, Răzvan. Adică putere în stat, dar bă, bun simț. Mai aveți? Nu, atenție, nu individual. Vedem ce a stricat sistemul ăsta, că începuse bine, aresta de câțiva ani de zile, mai vezi un dosar de mare granduri. Cum să-l suspenzi pe unul, cum este Danileț, pentru postări pe TikTok? Nu l-au suspendat. Să-l excluzi, să-l excluzi. La 46 de ani. Pentru postări pe TikTok nu vă e puțin rușine? Și toată lumea își poate imagina că de fapt nu ăsta este motivul. Nu e clar motivul ăsta, dar alt motiv n-au. Și acolo sunt niște jocuri în spate. Auzi, uite coincidențe, ca să vezi. Bă, mi se pare lucrătură de tip sovietic. I-au dat această decizie luni, în preziua ziei sale de naștere. Marți împlinea 46 de ani. Bine, asta... Luni i-au dat un cadou, afară de magistratură, ca idee. Nu, dar într-o zonă de asta a terorii, și simbolistica asta contează foarte mult. Așa. Bă, se întâmplă următorul lucru. Ăștia sunt oamenii. Sub Iohannis am senzația că justiția a murit cu totul. Păi, atunci când au încercat să facă ceva, s-a declanșat criza guvernamentală. Că scânteia de la asta a plecat. De la justiție. De la justiție. Lasă-l pe Stelian. De la justiție a plecat. Da? Dovadă că acolo sunt niște mize foarte mari și niște meciuri underground, deci nevăzute, de mare importanță, cu foarte și dovadă și cu victime. Hai să vorbim despre cine a votat. Că toată lumea vorbește despre CSM. Dom'le, oamenii ăștia au nume, Grigore. Da. Bogdan Marinescu, domnul judecător Bogdan Marinescu. Taică-s primar la Govora, a avut dosar penal ei amândoi, că ar fi furat niște bani, niște fonduri publice. O rușine. Lia Savonea. Asta penal. Deci doamna Savonea. Ce căutați în CSM, dumneavoastră? Asta e reprezentați justiția română în CSM? Sub Dragnea a fost ceva CSM-ului și... Margareta Țânț. Aceeași poveste. A votat pentru excluderea. Pentru TikTok, altceva mai bun nu putea să găsiți? Mariana Ghena. Simona Marcu. Da, sunt cele 5. Da? Astea sunt cele 5 care au... Cei 5, că ești un... Doamne, dumneavoastră aduceți un grav de serviciu justiției. Aveți senzația că sunteți mai presus de critică, de așa, și nu realizați faptul că oamenii văd lucruri pe care dumneavoastră nu ați vrea ca ei să le vadă. Da?
Niciun om sănătos la cap nu poate să creadă că pentru 2 postări pe TikTok noastră excludeți un om din magistratură atâta vreme cât țineați cu dinții la lucruri care erau cu mult mai puțin importante decât excluderea din magistratură când un judecător călca pe bec. Da? Judecătoarele Gabriela Baltac și Evelina Oprina, care au votat pentru diminuarea salariului cu 1/4 în cazul Danileț, de asemenea trebuie... Un an de zile. Și asta mi se pare, cum adică să-mi iei un sfert din salariu un an de zile mie ca judecător pentru că am postat pe TikTok. Adică nu înțeleg. Băi, și sunt unii care au grave probleme de altă natură, mă. Au luptat împotriva statului. Anul viitor, în martie, sunt alegeri în CSM. Domnilor și doamnelor, 7, care... Dom'le, nu mai candidați. N-au voie să candideze. Un singur mandat la CSM poți. Nu mai, băi, deci v-ați dat măsura... Apropo, și Danileț a fost membru CSM, dacă CSM-ul funcționa și se lupta din interior să meargă. Danileț, de asta e un simbol. A mai făcut în ziua respectivă ceva, Răzvan. 5 judecători de la Constanța, care au dat sentințele cele mai dure împotriva clanului Mazăr, Niculă Constantinescu, Strutinski, etc. acolo, mafioților, toți 5 au fost executați. Nu dați afară de magistratură, dar retrogradați, adică erau la curtea de apel, unde e sentința definitivă acolo. I-au dus la tribunal, la judecătorie, le-au dat sancțiuni, i-au umilit. Exact, bă, dar regăsesc chestii administrative pe care nu le explică. Bă, ce au făcut ea de fapt? Bă, te execută această inspecție judiciară și cu CSM-ul, incredibil. Adică mi se pare că l-am întors la un sistem tiranic în justiție. Și judecătorii deci, care... uite ce scrie Europa Liberă. Deci nu mai discutăm de Active News, comisarul și alte chestii de genul ăsta pe care noi... Zice Europa Liberă, excluderea din magistratură a lui Danileț, care a postat pe o platformă de socializare 2 clipuri inofensive pe TikTok. Platforma. Eu nu înțeleg chestiile astea, nici aici nu înțeleg. Spune, domne, care-i banca? O bancă din România nu mai vrea să facă operațiuni la ghișeu. Zi, domne, că e Raiffeisen, care-i problema? Să-i dai numele. Eu nu prea vreau să fac reclamă chinezilor. Dar nu e reclamă aici, este din contră, este o critică, da? Așa. Pe TikTok, da? Stupid, da? Așa. Când face câteva mișcări de karate într-o piscină și cum tunde un gard viu cu un fierăstrău. Da. Vine la pachet cu sancționarea disciplinară a altor 5 judecători de la Curtea de Apel Constanța. Ce spuneam? Da. Spuneam Constanța, da. Cei 5 se fac vinovați de nerespectarea în mod nejustificat a dispozițiilor ori deciziilor cu caracter administrativ dispuse în conformitate cu lege de conducătorul instanței, adică și-au criticat președintele șeful tribunalului sau ceva. Băi, ce militaroși ați devenit voi în justiție, voi care altfel nu suportați să vină oricine altcineva și să vă critique sau să vă aducă să vină cu observații pe activitatea voastră. Da? Da. În fine, asta e o chestie foarte gravă, Răzvan, pentru că mi se pare că sub Iohannis justiția a murit aproape. Lucian Netejoru, șeful inspecției judiciare, de la Giurgiu, instituția care a dispus sancționarea magistraților care au dat condamnări penale importante. Știi cine? Da? Lucian Netejoru. Omul Dragnea, el și cu Savonea erau. Da. Netejoru ăsta e la Giurgiu, a dus la tribunalul Giurgiu, unde nu întâmplător la Giurgiu și-a strămutat ăsta, procesul Dragnea de a fost scos din pușcărie mai devreme. La Giurgiu e acolo o zonă crepusculară în care, mă înțelegi? Bine, judecătoarea care l-a scos pe Dragnea a fost citat penal de DNA multă vreme, pe doare de mită, 100 de la Cămătari. Aia care l-a scos pe la Giurgiu, vorbesc de Netejoru, l-a scos și pe Nuțu Cămătaru, tot la tribunalul Giurgiu, mai devreme din pușcărie. Bă, te doare mintea, dar am întors la justiția aia de acum 15 ani, în care totul este controlat de interlop și de banii lor și de anumiți politicieni. Ia uite ce scrie aici. În acest moment, Consiliul este condus de judecătorul Bogdan Mateescu. Exact, ăsta la Govo. Variante prea multe pentru a alege o nouă conducere nu există, deoarece legea prevede că președinții Consiliului să fie aleși pe un singur an. În acest moment și-au anunțat, deci nu în CSM, ci la conducerea CSM. Vezi că faci... Atenție, nu, stai puțin. În acest moment și-au anunțat candidatura. CSM-ul timp de 6 ani are un, nu știu câți membri, 13, nu știu câți, 15, așa, aleși de curs de apel, de judecătorii astea. Și ei se schimbă la fiecare an. Ei, fiecare an schimbe conducerea. Un alt președinte și un alt vicepreședinte. În acest moment și-au anunțat candidatura judecătoarele Andreea Chiș și Gabriela Baltag. Chiș pe partea reformistă. Pe lângă cele două ar fi deselectat
între judecătorii Mihai Andrei Bălan și Evelina Oprina, Da. dar șansele ca cei doi să se înscrie sunt reduse. Da. Ideea că în primii ani de mandat au fost unii președinți și vice. Ăia nu mai pot fi. Acum trebuie dintre ceilalți. Niciunul dintre ei nu este pe placul grupării conduse de Lia Savonea, fostă șefă a Curții de Apel. Asta lui Dragnea ce spuneam, da. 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 Astea sunt jocurile acolo, nu? Deci, nu că a postat Danileț 2 clipuri pe așa, Bun. un pretext stupid. Îți mai dau, o rușine. Să vă mai o dau rușine. informația că de la Ambasada Statelor Unite din România până la Comisia Europeană și până la tot felul de organizații așa, proteste energice. Deci Comisia Europeană a spus că urmărește cu îngrijorare ce se întâmplă în privința asta, cum să dea afară un judecător. Întâmplarea că nu e orice judecător, chiar un judecător care a făcut imagine bună justiției în anii ăștia, nu ce au făcut ăștia care au eliminat-o. Mă înțelegi? Nu Mateescu care a avut dosar penal. Ăsta, așa, pentru Râșmenu împreună cu taică primarul. În schimb, Danileț face educație juridică în școli pe banii lui, pe așa, adică nu cere de la stat. De asemenea, când au fost probleme cu justiția, s-a pronunțat, riscând la o tăvăită la întreaga 3 ani de zile în mocirlă, că mă rog, se opunea jocurilor lui Voiculescu. Așa. Și tocmai până la legile execuții. Și aia 5 la Constanța care i-au... Și exact ca milițienii care i-au ținut pe jurnaliștii de la RAI, bă, dar nici nu și-au găsit ăia o televiziune mai... Bă, știți câte televiziuni sunt în Italia? De vreo 30 de ori cât sunt în România. Da, de cartier. Din toate cele câteva 200-300 de televiziuni, bă, și-au găsit pe RAI. Da. Echipa televiziunii RAI. Atenție, RAI este TVR-ul lor, doar că e mai bun. Iar ăștia, Adică da, nu se compară, da. Ideea e televiziunea publică. Dumnezeul lor în materie de televiziune, da, adică pe vremuri mai existau televiziunile lui Berlusconi, dar acum nu mai contează. Și Șoacă zice, de ce a făcut oameni scandal? Ca să fie și ea cunoscută, să lege numele meu, să fie... Păi aia e cunoscută în 10 de țări. Exact ca polițiștii care au ales prost, au pariat pe calul prost și au ales pe cei de la televiziunea RAI să fie suspecții lor în materie de furt, mâncat mâncarea din frigidera doamnei Șoșoacă și deci furat de pe și pătruns cu forța în birou ei, la fel CSM a ales prost când a încercat să dea exemplu exact pe Dănileț, pentru că uite, avem aici reacția ambasadei SUA. Exact cum Occidentul aude despre ce s-a întâmplat echipei de la RAI, ambasada SUA s-a arătat într-o postare pe Facebook profund îngrijorată, nu știu ce. Ce spunea ambasada? De servicii. Ăștia sunt de servicii aduse României. Adică, acum spune și mie, cine a făcut o imagine proastă justiției? Nu cu fără ăștia? Da. Asta mă chinui să exprim. Nu uităm afară de magistratură? Asta mă chinui să exprim. Da. Niciunul dintre ei nu ar trebui să fie acolo, probabil. Ia zi, Răzvan. Dacă ai venit cu ghetuțe de Moș Crăciun aici, ce scoți tu din tolba ta? Băi, îmi place subiectul cu Adrian Năstase, că e în aceeași notă. Logică. Îmi place subiectul cu Adrian Năstase, cu Tăricianu și cu Sorin Roșca Stănescu. Stai puțin că îi avem pe toți trei. A fost arbitrat și Roșca? Nu. Instanța a respins cererea de reabilitare a lui Sorin Roșca Stănescu. Da. Mamă, și zici, păi normal că a respins. Deoarece acesta nu a putut să achite cheltuielile de judecată. Hai să punem câte un leu. Hai câte un leu. Jurnalistul susține că nu-i rămân bani din pensie și din 4.000 de euro a plătit numai 120 de euro. Băi, Grigore, nu vorbești de șoșoagă și de mizeria din... Băi, Sorin Roșca Stănescu depune cerere de reabilitare. Dar nu plătește bani. Iar se duce și depune din 4... Ei, a spus, da, dom'le, trebuie plătite niște cheltuieli de judecată. 4.000 de euro. Da, 4.000 de euro. Așa, vă costă 1.600 de lei. Nu, 16.000 de lei. Așa. Și el din 4.000 de euro... Dom'le, n-am putut din pensie. Dar am strâns și eu. Am strâns 120
Dar întrebarea de ce i-a mai depus și pe ăștia? Știi? Bă, dacă tu ai plătit o taxă de 4.000 de euro... Sorin Roșca Stănescu, jurnalistul susține că nu îi rămân bani din pensie. I-a dat patriciul numai o dată. Și a plătit doar 120 de euro. Bă, cine nu-l știe pe Sorin Roșca Stănescu, a scos acum mizeria aia de carte, o porcărie, să nu o citiți, o mizerie de carte, o minciună cap-coadă, n-aveți ce să citiți, da? Așa. Și el, săracul, a strâns 120 de euro pentru reabilitare. Dar nu a putut mai mult de pentru reabilitare, n-a putut să strângă mai mult de 120 de euro. Putea să pune și 130 de euro, dar rămânea fără lapte și fără ridic în ziua aia. Băi, și-au dat rupt la gură, mă, ca să dea 120 de euro. Sorin Roșca Stănescu, cel cunoscut pentru șantajul și ticăloșiile pe care le făcea în presă ani de zile, la ziua, ani, zeci de ani, de așa, mimează sărăcia. Bă, el mimează un om plin de bani, ca idee. Dar mă mir că nu și-a plătit 4.000 de euro să reabiliteze. Unul dintre cei mai ticăloși oameni pe care i-a avut presa română. Fără discuție. Da? Ești de acord cu mine? Până și CRP-ul, Clubul de Presă, la un moment dat, pe el și pe Chiriac, i-au declarat că nu mai reprezintă meseria ziarist pe ce au făcut, pe ce fac. Așa. Bun, dar Năstase. Toate cele trei cazuri dar ce a făcut Năstase? au același, se duc către ceea ce am discutat mai devreme. Derapaje îngrozitoare în zona de justiție, în formă continuată, adică nu e o chestiune, de vreo 2 ani avem semnale, Grigore, îți repet, de vreo 2 ani în continuu vedem că se întâmplă lucruri rele în această zonă. Așa e. Adrian Năstase spune, domne, eu îmi continui eforturile mele de așa și eu vreau să fiu, el pe lângă faptul că a fost condamnat de 2 ori sau de 3 ori, de câte ori a fost condamnat? Are 3 condamnări. De 2 ori sigur. 3 are condamnări, 2 cu carcerare. El, ca să îi aburească pe oameni cum că de fapt nu ar fi, asta e o altă mizerie a justiției, l-a scos din pușcărie, deși el spunea cu voce puternică, inclusiv la discuțiile de eliberare, că el este o victimă a sistemului. Da. Pe cum scoateți din pușcărie oameni care se dau victime și acuză faptul că el având 3 condamnări, da? Atenție, când scoți din pușcărie anticipat, o faci pentru că observi că s-a îndreptat. Că s-a îndreptat, că sunt șanse, că arată un pic de umilință. Și l-au scos după 9 luni, deci nici n-a apucat să se obișnuiască prea. O mizerie, o rușine. Iar acum, el ca să aburească această situație a vinovăției lui, se duce, cere reabilitare și în instanța supremă, da? Că e făcută la instanța supremă chestia asta. La curte, da. Așa. Îi acceptă reabilitarea astfel încât stai că am aici exact astfel încât el poate să mimeze și oamenii trebuie să înțeleagă ce a obținut Adrian Năstase. E foarte important. Dreptul de a candida. Deci, la Înalta Curte de Casație și Justiție nu s-au rejudecat procesele lui Năstase. Nu, nici vorbă. A fost vinovat, condamnat, pușcăriaș, a făcut pușcărie și a fost scos prea devreme din pușcărie. Deci, asta este. La ce s-a admite cererea de reabilitare judecătorească se referă la pedepsele adiacente pușcăriei. Că să nu fie ales, să nu alegi. Da, să nu alegi, să nu fie ales, să nu știu ce. Să nu ocup funcții publice. Deci Adrian Năstase acum, măcar teoretic, el poate să redevină senator. Orice. Și dacă vrei și președinte de țară, da. Și președinte. Are toate drepturile acum. Ok. Deci nu este în regulă ce a făcut în Alta Curte, că mi se umple gura, în Alta Curte de Casație. Ce în Alta Curte? Cât de înaltă, dom'le? Ce căutați voi acolo? Cât de înaltă mai e și curtea aia, dom'le? Cum băgați voi unul care are 3 condamnări, un om normal, Grigore, nici măcar nu putea să depună, nici măcar nu putea să depună, nu, dar nu putea să depună cerere pentru
zona excepțională pentru a admite judecare excepțională. pentru judecare excepțională, da. Da, Așa, nici măcar nu putea și lui îi dispune reabilitarea judecătorească. Da, în fine, acum se zice că, domnule, orice om la un moment dat, nu, adică nu-i pe viață, cu tare să... Ok, Dar nu era pe viață nici el. nu era, dar... Nu era pe viață Trebuia nici să el. expire la termen alea. Mereu reducem termenele astea. Dar știi ce am eu totuși o mică satisfacție? Deci ce spune, stai ca să lămurim. Deci nu i s-a anulat condamnarea lui Adrian Năstase. Nu i s-a anulat. Pentru că? I s-au redus din nou Termenele în care el poate să-și reia niște drepturi. pedeapsa. Ea mai are încă o reducere de pedeapsă. Nu. Ba da, asta este, poți să o Nu, doar privești. termenul de... Păi nu e o reducere de pedeapsă. A avut pedeapsa complementară, zici. 4 ani, pedeapsa complementară. A avut 4 ani, s-a redus la 2 ani jumate sau 3 două ani. tipuri de pedepse. Pedepsa duce 4 ani cu executare, ok, și ai făcut 1 an jumate că ai făcut, aia 4 ani rămâne cu executare. Grigore, eu mă refer la și mai 7 pedepsele- ani complementare. Da, Când nu la ai timp, pedepsele n-ai după. drept să candidezi, n-ai drept, ok. Ok, i s-a redus și aia. I s-a redus și aia, da. I s-a redus și aia. Da. Deci, exact, cuvânt cu cuvânt, spune așa, instanța admite cererea de reabilitare judecătorească formulată de petentul Năstase instanță. Adrian, dispune reabilitarea judecătorească a petentului cu privire la pedeapsa de 2 ani închisoare și pedeapsa de 4 ani închisoare, pedepse ce au fost contopite prin sentința numărul pronunțată, stabilindu-se o pedeapsă rezultantă de 4 ani și 6 luni de închisoare. Da. Da? Deci nu i s-a anulat Pedepsa de bază. condamnarea lui Adrian Năstase. Da. Auziți, mă, și ce mulțumire am eu totuși în raport cu Adrian Năstase? Care? Bă, Că eu n-am nicio mulțumire. Unul la mână, că sunt răgaci mai bun. Deja că mi-am propus să merg la o țintă. Am făcut armata la paraștiți, la armata de elită. Așa, știu să trag acolo. El nu și-a nimerit gușa. A încercat să tragă în gușă, n-a reușit. Așa. Și doi, băiatul ăsta, dincolo de faptul că a stat niște nopți pe alte paturi decât ale lui, n-am stat, decât când am mers în drumeție, pe la priciuri, pe la cabane, pe astea. Și la, așa, dar au fost vremuri nu când doar că n-a voie să candeze. Bă, n-a voie să aleagă, mă. Eu n-am fost scrutin în viața mea la care să n-am voie să aleg. El n-a avut drept de alegător. Mă înțelegi? Bă, ai fost prim-ministru de țară, ai fost și de partid, ai fost Dumnezeu, ești bogat, că tare. Bă, sigur că băieții lui au alea restaurate de lux prin Răstrău, fac afaceri, au pe litoral acum, sunt mega bogați, că dar mătușa Tamara a fost generoasă. Așa. Dar, bă, individul ăsta a avut niște ani în viață când n-a voie să voteze, mă, să bage și el un vot în urnă, știi? E o satisfacție, dacă vrei, așa, platonică pentru mine, dar există, rămâne așa. Eu mai vreau să mai fac o observație. Adrian Năstase publică pe blogul său pe 8 octombrie 2021 Da. și am depus astăzi cererea de reabilitare judecătorească. Și explică, întrucât, spune el, s-au îndeplinit toate condițiile din punctul lui de vedere, că a depus în condițiile în care s-au împlinit toate condițiile prevăzute de lege, am depus astăzi la instanță solicitarea de reabilitare judecătorească. Atenție, Adrian Năstase a fost profesor la Facultatea de Drept. Știe toate șmecheriile. Da. Mă îngrozeam că o învăța pe La fimea. Titulescu. Nu! A fost la universitate. La Universitatea București. A fost Până la condamnare. până la condamnare, da. Acum e la Titulescu. Acum ea o fi la Titulescu. La privată. Și o întrebam pe fimea, bă, ce vă poate întreba unul care este târât în tribunale și foarte probabil va fi condamnat. Da, Bun. fac paranteză acum. El știe toate șmecheriile. Dar ce te poate învăța Dan Șova, veni din pușcărie direct, e înapoi la facultate, la universitate. Iar e la universitate? La drept. Și Da, ce, tot la drept? La drept, da. Prin anul 3 dai de el. Da? Da, deci... Dar ea nu fac de râs justiția, nu? Bineînțeles că ei fac, asta e și o notă proastă pentru facultatea de drept. Bă, cum aduceți? Bă? E la fel ca televiziunile care îl aduc pe Sorin Roșca Stănescu. Bă, voi nu aveți cine să vă vorbească decât pușcăriași, aveți emisiune cu foști pușcăriași. Păi erau la TV, Da? la TVR, La TVR. acum 2-3 ani când era Dragnea, la TVR din 5 invitați 4 erau pușcăriași. Da. Cu Roșca Stănescu, cu diversi de ăștia ca el. Da, nu aveți
minim filtru, da? Un minim filtru. Nu există alți oameni decât ăștia care au fundat pușcăria și au ieșit prin... Păi nu, că îi prezentau ăștia, au ceva în plus față de noi ceilalți. Și acum spune, mai observat ceva din... Sunt martiri că au fost colați pe drept. La TVR era treaba asta. Ai observat ceva din ce ți-am spus eu? Grigore, Ce? 8 octombrie 2021. Explică-mi pentru numele lui Dumnezeu cum o cerere depusă de Adrian Năstase pe 8 octombrie 2021, Da. hai pe 7, da? Că n-am vai așa, el anunță imediat după aceea, este judecată cu asemenea viteză la în alta curte. În alta curte de păcate... Băi, Grigore, băi, groaznic, băi, groaznic. Așa e. Groaznic. Cu celeritate, ca să zicem. Groaznic. Cu celeritate. Așa. Răzvan, ziceai că sunt niște lucruri în plan... Auzi, hai să te provoc și altceva. Mă, Florin Roman, cu povestea asta. Ce zici tu, mă? Cum îți place ție treaba asta, mă? Cum și-a băgat el și cărți pe care le-a scris? N-am urmărit foarte. Deci chestia asta cu diplomele în România, despre asta vorbești, nu? Da. Așa. Mi se pare de o banalitate, adică România s-a umplut de doctori, Grigore. Păi da, te întreb altceva. Și te miră că vine unul, ce tupeu mizerabil însă. Bă, da, ce tupeu. Ăstuia i-aș da pensie de asta specială pentru tupeu, frate. Deci să te duci cu niște chestii false, cum să spun eu, sub lupele tuturor ziarelor, televiziunilor, comentatorilor, colegilor din ministere, ăia sunt știuți ca bârfitori și cei care nu te plac imediat te caută. Da? Poliția română are serviciu secret. Deci te doare mintea. O altă notă proastă pentru SRI. Eu credeam că toate candidaturile pentru ministru, ele sunt și ele verificate într-un anumită modalitate, da? Deci până la un anumit punct. Bun, poți să te trezești că ăsta este o fraudă, că omul este altceva decât spune că era. Da. Dar uite și tu că e parlamentar un mandat, în al doilea mandat acum are 5 ani de parlamentarism, vicepreședinte la partid, așa. Păi și la asta mă refer, că a durat foarte mult până s-au prins. Nu, dacă nu venea ministru, mai stătea 10 ani prin Parlament, nu știa nimeni de treaba asta. Da. Că acolo sunt 470 de aici. Dar și ei trebuie verificați, Grigore. Deci, întrebarea este următoarea. Trebuie să vii ministru, mă, ca să aflăm noi ce ai tu acolo? Adică trebuie să fii ministru, până atunci poți să te duci. Auzi acum, că îmi dau demisia de ministru. Mă, dar din Parlament ce nu dai demisia? Nu e același lucru? Da, deci omul ăsta adică trebuie să se închidă în casă și să nu mai iasă. Mă, rușine, mă. Da, o mizerabil. Toate alea și-a trecut pe acolo, facultăți pe care nu le-a făcut. Profilul perfect al politicianului tupeist și mizerabil de după Revoluție. Am avut din ăștia, Grigore, o grămadă. Cine știe câți n-au fost prinși? Cine știe? Universitatea Titu Maiorescu, pe care vine el cu niște diplome pe... Bă, lasă-o încolo de treabă. Bun. În halul ăsta. Ia zi-mi ceva legat de pe afară. De exemplu, am văzut... Nu, apropo de chestia, scuză-mă o secundă, de afară. Ai citit de românașii care furau motorină de la baza americană Mihail Cogălnicianu? Tone, multe, milioane. Deci 2 milioane de euro, Da. dar ne dăm victime tot timpul. Vin americanii și ne fac aia și ne fură aia. Vin ăia și străinii care nu știu ce. Dacă oamenii ăștia își angajau firme din Occident, săreau o grămadă și spuneau: domne, păi stai, domne, ei fac afaceri numai între ei, noi suntem niște victime. Au făcut cu românii. Stimați telespectatori, au angajat o firmă să le umple, ca să înțeleagă oamenii despre ceva, să le umple generatoarele de curent cu motorină. Da? Domne, umpleți generatoarele. Ăștia veneau cu cisterna, se prefăceau că puneau motorină și plecau cu cisterna plină și o vindeau. Asta e versiunea prescurtată. Făceau bani, da. Și au făcut treaba asta de atât de multe ori încât au furat motorină de 2 milioane de euro. 2 milioane de euro. Bani, nu așa? Da? Da. Iară făcuți de râs, iară ajunși în gura lumii. Uite, domne, ce a pățit armata americană la baza românească Mihail Cogălnicianu, pe care, atenție, statul român a aprobat deja o super investiție acolo, de 100 și ceva de milioane, pe care americanii vrem noi să mai bage și ei
o căruță de bani și despre care se vorbește serios că în viitor ar putea să înlocuiască mega bază NATO de la Incirlic. Da? Dacă la turci... Dacă astea sunt serviciile pe care noi le putem oferi, iartă-mă, Grigore, da, e poveste, doar poveste. Bun, ce ți s-a mai părut ție spectaculos în ultima vreme? Uite, fostul nostru coleg, prietenul nostru Radu Moraru, care de 2 ani de zile e cu nebunia asta că nu există virus, că nu există, că să nu ne vaccinăm, să nu purtăm mască, să nu știu ce cu tare, că asta oculta mondială vrea să ne păcălească, că nu e pandemie, e plandemie, așa. Dom'le, el face o campanie întreagă antivaccin și asta, dar mai nou face pe față cu Rusia. Zice, dom'le, ucrainenii ăștia o caută cu lumânarea. Îi provoacă pe ruși săraci tot rezistă la provocările lor, ale ucrainenilor, dar cât să mai reziste și ei? Rezistă dezbrăcați în ploaie, adică... Dom'le, cât să mai reziste și ei? La un moment trebuie să intre, să-i potolească, să-i ocupe, mă înțelegi? Așa. Deci Ucraina cu Rusia e o problemă majoră. Dincolo China cu Taiwan, iar la fel. 2 probleme pe care America e chemată să le gestioneze. Și Ucraina să uite să o apere America și Taiwanul să uite mă rog, e o tradiție acolo, e o istorie. Așa. Ce se va întâmpla? Că aici, vezi, Putin cu ăla, cu Xi Jinping ăla s-au întâlnit, bucurie, prietenie mare între Rusia și China, 2 tiranii, 2 dictaturi majore, 2 puteri nucleare. Ce se întâmplă cu lumea asta? Încotro ne ducem? Apropo de Ucraina, ce s-a întâmplat cu Ucraina și cu Taiwanul în partea aia. Eu între timp, noi am avut la un moment dat discuția asta despre Ucraina și am atras atenția asupra unui articol apărut în Pravda, deci care este oficiosul lor guvernamental, în care explica cum va dispărea Ucraina de pe suprafața pământului și cum o va împărți, cum o va ocupa Rusia în mare parte. Da? Și atenție, și cum va deveni Rusia vecin cu România. Direct. Da? Domnul Radu Moraru. Până la gurile Dunării. Numai tâmpenii vorbiți. Nu e prima oară. Nu e prima oară. Dar să-ți dorești și să promovezi ideea ca Rusia să devină vecin cu România, mă duce cu gândul la trădătorii din 1945 și care aplaudau pe ruși când intrau în București. Da? Am avut și de ăștia o grămadă de lingăi care s-au năpustit imediat, oportuniști. Uite, domnule, acum e momentul meu. Da? Deci în țara ta, Radu Moraru, poate să fie o veste bună. În țara mea e o veste foarte proastă. Cred că și a lui Grigore. Sigur. Asta este un scenariu halucinant și între timp... Să ocupe 2-3 din Ucraina. Să ocupe 2-3 din Ucraina. Pe litoralul sud, tot sudul. Și până la delta Dunării. Între timp au apărut, știi că îți spuneam eu, domnule, e ceva în spatele acestor presiuni. Da. Și au apărut și motivele. Și cererile Rusiei. Așa. Cererile Rusiei absolut demențiale. Nu, Rusiei n-au nicio legătură cu anul 2021 și cu ideea de suveranitate, de independență, de autodeterminare și așa mai departe. Adică Rusia, exact cum făceau imperiile pe vremuri, ar vrea ca să decidă ea, și vorbește de drept de veto. Da. Care sunt cererile Rusiei? Să excludă continuarea extinderii NATO și aderarea Ucrainei la alianță. Atenție, că sunt 2 chestii diferite. Continuarea extinderii NATO. Păi decide Rusia unde se extinde NATO? Aderarea Ucrainei la alianță. Prin aderarea Ucrainei, nu a Rusiei, la alianță. Da? A doua, să nu desfășoare trupe și arme suplimentare în afara țărilor care se aflau în mai 1997, înainte ca vreo țară din Europa de Est să adere la alianță, deci practic în toată Europa de Est, da? Să nu desfășoare trupe, adică decide rusul ce face România. Da.
Eu vreau să am trupe americane în România. Nu ne-a fost scârbă de această atitudine și de această ticăloșie, de acest genunchi rus pe gâtul românilor în întreaga istorie. De ce am acceptat acum, Grigore, așa ceva? Auzi ce invocă ei, domne, e spațiu vital, vă apropiați Ce de granițele spațiu noastre. vital, mă, De granițele noastre. Păi stai mă puțin, că auzi, tu ai graniță cu NATO. Să renunțe la orice activitate NATO în Ucraina, virgulă, Europa de Est, virgulă, Caucaz și Asia Centrală. Bă, nu vă e rușine puțin? Fie vorba între noi, acum trebuie să fii neapărat aproape. Europa de Est, Europa de Est. Adică țări NATO, atenție, că ai România, ai Ungaria, ai Polonia, ai țările Baltice, țări NATO, țări NATO, dar tu spui să nu fie militar NATO acolo. Da. Mă zici? Să nu amplaseze rachete cu rază intermediară și scurtă de acțiune acolo unde pot lovi teritoriul celelalte părți. Adică nici voi, nu, noi putem. Voi să nu puteți. Păi, dacă tu ai ațintite rachete către Polonia, nu e normal ca Polonia să aibă ațintite rachete către tine? Și fie vorba între noi, istoria ne arată că nu Polonia atacă Rusia, ci Rusia atacă Polonia. Da. Nu România atacă Rusia. Deci, când în istoria ataca România Rusia? Că mers, să nu desfășoare exerciții militare cu mai mult de o brigadă într-o zonă de frontieră convenită și să facă schimb regulat de informații cu privire la exercițiile militare. Da. Dar uite ce marțofăială, ce prefăcătorie. Da. Bine, sunt mici. Să confirme, fii atent, asta e chiar belicoasă. Să confirme faptul că părțile nu se consideră reciproc ca adversari. Vă confirm eu. Domnul Putin, nu se consideră. Da. Așa. Și că sunt de acord. Deci părțile nu se consideră, adică nici ei nu, da? Nu consideră. Și că sunt de acord să rezolve toate disputele pe cale pașnică și să se abțină de la utilizarea forței. Băi, deci aproape că îți vine să verși când citești condițiile astea ale Rusiei. Să se angajeze să nu creeze situații care ar putea fi percepute ca o amenințare de către cealaltă parte. Da? Nici invadarea Ucrainei, nici armata a 14-a uitată în Transnistria și așa mai departe. Să creeze linii telefonice directe pentru comunicări de urgență. Mă rog, o atitudine belicoasă, tipică Imperiului țarist, da? Noi, Grigore, de bine de rău, generația noastră, am avut șansa să trăim într-o Românie parțial eliberată de ruși, că Ceaușescu nu era un mare fan al rușilor. Nu, dar sistemul tot tip rusesc era. Da, fără ofițerul rus lângă tine. Da, fără ofițerul rus și fără prezența lor scârboasă. Așa. Da. Iar după aceea să trăim în libertate. Eu nu știu ce vor face copiii noștri. Suntem în NATO și uite, știu că... Grigore, NATO cu asemenea atitudini? Nu, dar ce? Stai puțin, că ei n-au avut niciodată curaj să atace o țară NATO. Niciodată. Dar niciodată în istorie. De exemplu, ei au 3 republici sovietice, alea baltice, Lituania, Letonia, Estonia. Crezi că nu sunt cu ochii pe ele? Încearcă diversiuni pe acolo, cu tare, dar n-au curaj să bage. Nu, da, asemenea cereri spun niște lucruri despre mentalitatea lor. Dom'le, n-are voie Ucraina. Băi, Ucraina, repetă-ți-mi, e Ucraina, nu e Rusia. E altă țară, ai semnat tratat cu ea. E independentă, autodeterminare, independență. Băi, voi aveți concepte de genul ăsta în vocabularul vostru? Nu au. Господин Putin, понимаешь? Da? Nu poнимаешь nimic. Da. Vezi, pentru ei, domnule, Rusia este Ucraina tot al noastră, Belarusul tot al nostru. Da, se comportă ca niște vătafi. Un comportament de vătafi. Și mi se pare mie, băi, sunt țare de 140 de milioane de locuitori. Nu-i satură nimic, bă. Cât pământ au la 140. Nu-i satură nimic. Știi cât au populație? Cât Japonia. Japonia are 130 și ceva de milioane. Nu-i satură nimic. Știi cât are Polonia? S-au bucurat să le mai fure Osetia Georgiei, și Transnistria moldovenilor, și Donbassul ucrainienilor, unde s-au dus numai cancer și holera un Asta fac ei, Din toată istoria lor de câteva sute de ani, numai asta. Au stat rupți în coate, cu hainele rupte, dar cu plăcerea de a sta cu genunchiul pe gâtul
vecinului. Și e mici, mă, uite la Georgia, că țara de 3 milioane de locuitori și auzi și câte Și această prefăcătorie că vine NATO peste voi. Nu vine NATO peste voi. Dar când vreodată i-a atacat NATO pe ei? Niciodată, n-ar face, ăștia sunt atât de precauți și de... NATO are la bază țări democratice. Și democrațiile nu se bud la război, fac consultări interne. De 30 de ani plus alți 30-40 de ani în spate s-a lămurit foarte clar acest aspect. Este o minciună cum că vestul vine să-i cotropească pe ruși. Bine. Însă este o realitate că Rusia în continuu, unde poate să-și bage degetele, cum au făcut în Ucraina până în 2014, îi conduceau pe noi credeam că suntem vecini cu Ucraina, noi eram vecini cu Rusia. Da. Ambasadorul Ucrainei la ONU vota pe rezoluțiile ONU după cum ridica degetul în sus sau în jos ambasadorul Rusiei. Da? Păi la regimul Ianucovici al lor, clar de tot. Da. Dar ce să... Eu țin minte că ăsta Iliescu a semnat un tratat de genul ăsta de care vrea Putin acum. Țin minte când a semnat în 91, în luna mai sau iunie 91, să mă uit exact, iunie 91, mai 91, tratatul bilateral român între România și Uniunea Sovietică, prin care România se angaja că timp de 50 de ani... 1991? Păi noi aveam mai mulți kaghebiști la conducere decât erau în guvernul rus în 1991. Da, așa este. Păi tocmai kaghebiștii ăia cu Ilescu în frunte, vorbim și de militar, vorbim și de mulți. De Vasile Ionel, de toată lumea, toată gașca. Deci ăștia ce au făcut? Voican Voiculescu și alții, că unii sunt pe față, alții sunt mai... Bun. Dumnezeu a semnat tratatul. În tratat România se angaja, că așa era tratatul, că 50 de ani niciuna dintre părți nu aderă la o organizație militară sau economică sau politică internațională fără acordul celelalte. Băi, Iliescu a semnat tratatul ăsta, că România niciodată la NATO fără acceptul Rusiei, niciodată la Uniunea Europeană fără acceptul Rusiei, și tratatul ăsta trebuie să fie ratificat de parlamente. Dar Parlamentul n-a apucat, pentru că asta a semnat ăsta în mai 91, în august a fost puciul împotriva lui ăla, a intrat Uniunea Sovietică... Gorbaciov, da. A intrat în disoluție Uniunea Sovietică și în decembrie 91 s-a destrămat oficial și n-a mai avut ce să mai ratifice. Ne-a trecut glonțul pe la ureche. Băi, noi am fost singura țară din Est Europei care a semnat tratatul ăsta, Iliescu, înțelegi? Alții n-au semnat asemenea tratate, în care te angajai că niciodată tu în NATO și Uniunea Europeană. Îți dai seama că 50... Și știi că ziceai, păi bun, și semnai ăsta. Și la un moment dat aderai, care e problema? Păi ți ocupa un teritoriu, cum? Pe baza tratatului. Spunea, ai încălcat tratatul. Și automat intervenim să repunem tratatul în ordine. De la ruși te aștepți la orice. Avem 100 de cetățeni ruși în România. Oricând sunt în stare să spună, domnule, noi trebuie să protejăm populația. Facem referendum printre ei? Da. Facem referendum printre ei. Din 100 și sigur trebuie să-i protejăm pe cei 100, atunci vă cotrobim pe voi 20 de milioane. Cu 20 de milioane, rachete, tot ce trebuie. N-avem încotro. Noi am vrea, dar nu se poate altfel. Uite ce a votat și Rada, Rada satului cu tare. Da. Parlamentul rus așa a votat aceeași poveste. Știi cum vota Ceaușescu pe vremuri? Reducea armelor cu neutroni cu 5% toată lumea. Deci noi românii votam că toată lumea să reducă asta. Ce comicărie. Referendum național. Referendum. Da, apropo de asta... Și a ieșit, nu? A ieșit cu 92%. S-a rezolvat. Dom'le, s-a votat. S-a rezolvat. Bă, tu nu respecti tratatul cu Ceaușescu. Bă, referendumul național. Referendumul din România nu respecti. Adică poporul român. America nu respecti. Adică părea poporul român nu mai contează în America. Da. Bă, este una din bug, cred că ăsta e un bug. Nu, e adevărat asta. Nu, e aproape că s-a stricat de râs, știi? Păi s-a stricat de atunci. Îți dai seama? Pe la ambasadă când făceau ea. Era președintele Americii la Washington și venea șeful pe securitate, da. Și domne, am încurcat-o.
trebuie să reducem de mâine, nu așa? De mâine, de ce? mâine. Păi a votat aia în România. Nu, eu altfel îmi văd discuția, nu așa de calm o văd. Da. Îi văd pe ăștia destul de relaxați. Așa. Era Bush și George Bush în 89, da? Hai că era pe vremea lui Reagan înainte. Nu, era Reagan. Da. Nu, în 89 era deja George Bush, dar era de 2-3 luni. Aha, așa. Reagan a fost până prin toamnă. Așa. Da, Așa. Da, atunci s-a putut. Așa. În septembrie, când au cerut pentru Răceanu să-i comute, era vicepreședinte Bush, și în decembrie era deja președinte. Pentru că a fost în ziua Bush-Gorbaciov la Malta, pe 2-3 decembrie. Așa. Dar nu, mai înainte o pic cu Reagan și ziceau ea, erau destul de relaxați, noi jucăm, mergem la Camp David, jucăm un gol și cu băi, ce fac rușii? Bă, dracu de ruși, că sunt în disoluție, face cu tare. Bă, dar ce fac probleme ale românii? Da, chinezii, cu tare, șeful, dar avem o problemă mare. Cu românii. De ce, mă, unde e România? Uite aici, eu o hartă aici, uite, am pus de aici. Dom'le, s-a votat. Ce am se crispează ăia, se constipă, vai de capul nostru, suntem terminați, ce facem? Cum ieșim din asta? Șac și Mada de Ceaușescu. Asta a votat. Și de ce? Că a fost deștept. N-a luat decizia în birou politic. A votat poporul român. A votat poporul. Bă, împotriva poporului. Ce vrei, mă, mai democratic? Ce vrei, mă, lecție de democrație? Vot democratic, unanim, da, deci era 99, nu știu cât la sută. Da. Astăzi, fimea are 27 de ani și îmi zice, apropo de chestia asta, că știu că o să ai o emisiune pe tema asta, zice, când ne vedem mâine, te rog să facem o ședință despre comunism. Ședință în sensul că discuție. Că azi m-am contrazis cu colegii mei, cam tot de aceeași vârstă, fii atent, Grigore, urmărește cu atenție că asta este o problemă reală care devine din ce în ce mai acută. Așa. Azi m-am contrazis cu colegii mei, de aceeași vârstă, 27-30 de ani, care susțin că oamenilor le era mai bine în comunism. Și aș vrea să ne uităm la niște documentare și să înțeleagă și mintea mea mai bine ce se întâmpla pe vremea respectivă. Deci, fiul mea, ca un copil bine educat și nu știu ce, știe concluzia. Da. Are și ceva informații, dar vrea să aprofundeze. Igor, există o generație devenită adultă acum, la 30 de ani, care spune, domne, nu erau probleme de astea. Era ok, bă, în comunism. Okay. Îi spune atâta, asta. Hai să facem trei lucruri. Nu, mai încercați odată. Nu, hai să facem Puneți mâna, nu. Puneți mâna pe carte. Nu, eu aș face un lucru. E mai bine, da, bine, atunci. 1. Predai pașaportul. Dai pașaportul cu ce? 2. N-ai voie să mai ieși din țară niciodată, da? Granița e închisă. 3. Vezi că poți să lucrezi doar la stat. Da, sigur, la stat în condiții în care spune noi. Așa. 4. Casa ta nu e a ta. Casa ta vezi că nu mai e a ta. Nu e a ta. Așa. Mașină, 5. Vezi că n-ai mașină. O Dacia 1100 maxim, dacă tare, dar vezi că 4 ani aștept să vină. Așa, 6, vezi că se face fără telefon, doar discuția asta. Așa, doar comandă, vorbiți. Următoarele banane peste 2 ani. Peste 2 ani, dar vezi că vin de la verzi, le pui la copt acolo. Da, și vin numai în noiembrie, decembrie, dacă stai la coadă de 6 ore. Ăștia, voi ați stat, mă, vreodată la coadă? 7. Bă, 2 ore ați stat la coadă, mă, să cumpărați ceva? 7, vezi că la 4 dimineața te trezești, mergi să poată prinzi iaurt. Și lapte. Lapte și iaurt, da. Și 8. Vezi că ai cartele. Televizorul aruncă-l pe geam că nu mai e al tău și oricum nu mai e niciun program. Un alb negru pe lămpi. E de la 10 programul și să de la 8 la 10 și numai cu cântece patriotice. Și în fine, nu știu cât, 9 sau 10, zicem așa. Vezi că, uite ideea de mall, de market, de cutare. Vezi că facem o alimentare aici și o să fii invitat să vezi cam ce poți să cumperi pe acolo. Care alimentare? Aprozac. Nu, dar și alimentarea aia în care erau 3 copite de porc, dar copitele mai erau. Și un raft de 60 de metri plin de bulion. Și creveți vietnamezi. Da. Așa. Gata, s-a rezolvat problema. Voi nu știți despre ce vorbiți, băi. Și mai aici, asta e. Puneți mâna pe carte. Nu, stai că mai facem ceva. Dacă nu știți să citiți, că sunteți mulți și de ăștia, puneți mâna pe carte, dacă nu știți să citiți, puneți mâna și uitați-vă la documentare. Răzvan, punctul numărul 0, cel mai important. Zici ceva, zici ce vrei tu. Ce părere ai de guvern? Păi cu tare, că nenorociți, da, de președinte, cu tare. Hai să deschidem ușa. Securitatea la ușă. Hai, duba, cu tare, 3 zile, mai vorbim peste 3 zile măcar, da? Așa. Păi cum, de ce mă ia? Păi uite așa, că ai vrut ca înainte, nu? N-ai vrut ca înainte? Da. N-ai vrut ca înainte? Îngrozitoare chestia asta. Sau dacă este în diaspora și lucrează pe afară, zic acasă. Eu o iau pe asta și ca pe o nereușită a generației noastre. Noi nu am reușit și o iau, dacă vrei, și ca un challenge pentru mine, pentru ceilalți copii ai mei,
o să depun și mai mult efort ca să îi lămuresc ce se întâmpla. Noi nu ne dăm seama ce ei nu percep. Da, percep, da. Înțelegi? Și în vorbea cineva, cred că astăzi vorbea cineva, zice, dom'le, în cărțile de istorie sunt 3 rânduri despre Revoluție. Hai, beleaua! Și aici ai vorbit de conducători de politici ăsta. N-ai nimic despre comunism adevărat. De asta, bă, cu ororile, cu asta, cu tare. Stai că comunismul nu mai anii 80, ia și anii 50, cu sute de mii de oameni arestați și astea. Așa. Dar dincolo de asta, Răzvan, e și ideea că n-au trăit. Gândește că noi suntem născuți în jur de 1970, 69-70. Gândește că pentru noi discutăm niște evenimente din anii 50. Nu ne le povestea nimeni, nu știu ce, până după 89, când s-a putut vorbi despre asta. Păi eu de-aia am spus să punem mâna pe carte, că noi de acolo așa am aflat. Și acum avem libertatea de a citi. Înainte n-aveai, până 89, n-aveai cum să știi tu cărți despre ororile comuniste. Sau n-aveai memorialul durerii, ca să zic așa. După aia ai aflat între timp. În fine, Răzvan, suntem la final de emisiune. Am învârtoșat și de data asta, una alta, asta e țara în care trăim. Stai să-ți citesc un banc, ți-l citesc. După aia să spun ceva de Moș Crăciun. Apropo de cărțile de care vorbeam și de pus mâna pe carte, zice, Bulă, ce cadou ei cumpăra bunicii ca să-i pui sub bradul de Crăciun? Da? O minge de fotbal. O minge de fotbal? Păi bunica nu joacă fotbal. Nu contează. Și ea mi-a cumpărat mie cărți de citit. Bun asta. Deci Bulă era un lector extraordinar. Și-a bătut de mine, m-a călăcit. Așa, joace bunica fotbal. Apropo de, știi de unde am minge de fotbal pe Ceaușescu? Cam pe la 1980, 82, 85 pe acolo. Aveam în sat 2 refugiați. Druță și Liuba, Bacalâma. Mai spuneam asta, ea chiar la 3 casă de mine. Noi jucam fotbal pe ulițe pe acolo, cu tare, mai jucam și la căminul cultural pe iarbă, așa. Dar jucam și pe ulițe între noi acolo și prin fața porții lui Liuba și au dat, băieți, gata, pauză. Ce? Venea cu dulceață de trandafiri, făcea niște chestii. Ea venise, doi refugiați din 40 când au ocupat Basarabia rușii. Și au venit prin sat, la noi s-au stabilit 2. Liuba s-a măritat cu Goanț al Stroiești, cu tare și ei, ea pleca prin 80, 82, 83 atunci, pleca o dată pe an sau o dată la 2, cred că o dată pe an. Avea dreptul la rudele ei din Basarabia, mă înțelegi? Stătea câte 10 zile plecată, se întorcea și cu carpeta răpia din sărai, cu cutare, cu alea, fiecare om îi dădea și mie ceva, acolo mai găseai câte ceva. Nu știu, mai băga așa. Decât la Neanicu. Neanicu era cel mai rău jos toate. Era vreodată când Neanicu a tăiat tot, nu mai găseai nimic în România. În cealaltă țări socialiste mai găseai câte ceva. Bun. Și noi dădeam lui biata Liuba, Dumnezeu să ierte, vorbea basarabește și atunci. Așa. Îi dădeam, îi spuneam așa, vrem și noi o minge de fotbal. Pentru o minge de fotbal, cât costă? Da, să nu. Nu ne lua bani, dar îi săpam porumbii. 2 zile de prășit la porumb. Aducea de unde? Din Basarabia. Din Basarabia? Plecam în Basarabia, Uniunea Sovietică atunci, știi? Așa. Republica Socialistă Sovietică Moldovenească. Da, RSS Moldovenească. Dar era Uniunea RSS, ce să mai... Așa. Ne aducea o minge pe an, din aia cu, nu cu buline, cu hexagoane, ci de aia cu fâșii, cu petice. Da. Câteodată se mai desfăcea acolo, o coseam noi cu Andreaua. Era rusească. Dar cu atenție noi cu Andreaua îndoite să nu înțepăm camera. Da. Cu tare și băteam un an de zile la mingea aia, cosând-o, răsposând-o, eu ce. În minge rusească jucam fotbal noi. Pentru că Neanicu de în starea în care nu mai găseai nici nimic. De asta mi-e ciudă și eu consider ca un eșec al nostru faptul că noi nu am fost în stare să transmitem ceea ce știm până la urmă. Grigore, tu ai scris o grămadă de cărți. Eu, pe unde am putut și cine a stat să mă asculte, am spus, bă, citiți cărțile despre Revoluția 3 personaje. Lavinia Betea, Grigore Cartianu, Alex Mihai Stoienescu. Pe ăștia 3 nu întoarce nimeni pe ce s-a întâmplat la Revoluție și poate chiar și înainte de Revoluție și imediat după Revoluție. Noi nu am reușit să împingem acest mesaj către tineret. Copiii ăștia care au acum 10-15 ani de zile, ei văd și noi nu ne dăm seama cât de
cât de mare este golul lor informațional în... nici nu stau să asculte. Noi facem emisiuni, nu stau la emisiunea aceasta, poate, așa. Nu se uită. Mai multe cei mai maturi cu tare. N-ai oameni de 30 de ani care se uită, Grigore, la 20 de ani, la 15-20 de ani, școala ar avea obligația să învețe. Exact. O istorie adevărată. Exact. Ceea ce n-a făcut, din păcate. Și ei înțeleg invers. Apropo de înțeleg invers, îți mai spun un banc așa de plecare cu Moș Crăciun vine la copiii din Somalia. Da. Și îi întreabă, de ce sunteți așa slabi, dragii moșului? Păi zice, păi dacă nu mâncăm, cine nu mănâncă nu primește cadouri. Înțelegi? Așa e și aici, știi? Foarte bun și asta, da. Da. Răzvan, mulțumesc pentru prezență. Sărbători fericite, tuturor. Să ne dea Dumnezeu să fim sănătoși în primul rând, telespectatorilor, să aveți un an mai bun decât 2020. 2021, un an gri, Grigore. Una peste alta, un an gri. Fără speranță, din păcate. Un an gri. Și pentru copii, și pentru tineret, și pentru români, nu mai vorbesc pentru în zona asta politică, nu mai problemă, un an greu, da. 2021. Să dea Dumnezeu să avem un an mai bun, să fim sănătoși în primul rând, că se dovedește un challenge din ce în ce mai mare și o provocare, poftim, din ce în ce mai complicată treaba asta și să ne vedem cu bine anul viitor, poate mai optimiști și cu vești ceva mai bune pentru telespectatori. Doamne ajută, mulțumesc, dragi prieteni, să fiți sănătoși, să aveți sărbători liniștite, îmbălșugate. Sigur că așa, cumpătate, să fim cumpătați e foarte important. Nu, sărbătorile sunt un prilej să ne umplem mațul până ajungem la urgență. Sărbătorile sunt un prilej de bucurie, de liniște, de familie, de prieteni, de un pic de tras aer în piept. Astea sunt. Și să ne întâlnim sănătoși după anul nou. Mulțumesc pentru tot anul ăsta, pentru faptul că am fost împreună, într-un fel sau altul ne-am regăsit pe ziariștii.com, aici la televiziune, la Profit24, pe diverse canale, ne-am regăsit și anul ăsta și am fost solidari în momente poate iarăși confuze. Ne vom limpezi, ne vom lumina mai departe, Dumnezeu ne va ajuta să găsim calea cea dreaptă în continuare. Numai bine, la mulți ani!